Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să filmăm o reacție. Aici avem puțină apă într-o chestie, nu știu cum se numește, și calciu. Așa. Și o să punem calciu în apă și să vedeți reacția. 3, 2, 1 și... O să dea pe afară, o să dea pe afară. Uitați-vă cum a ieșit. Mai am puțin calciu. Să încercați și voi așa ceva acasă. Asta să vă arăt cum face. Deci, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Denis și noi o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!